Salutare la toată lumea! Nu o să-ți vină să crezi ce revelație am avut astăzi, ce revelație am avut chiar acum 5 secunde, de fapt. Eu am devenit un senpai de șah. Lasă-mă să-ți explic ce înseamnă. Deci senpai, practic instructor, dar senpai, cum este la karate, cum e la artele marțiale. Frate mic care ne zicea acum ceva timp guru, tu ești guru de șah. Dar mai mult decât atâta senpai, adică, bă, senpai sau chiar o să devin sensei de șah, cine știe. Adică eu cu elevii mei, practic, ca să înțelegi, sau ca să înțelegeți, la lecții, trebuie să fie ață, trebuie să fie un respect, trebuie să fie să fim foarte responsabili și foarte harnici și determinați și glumim, facem glume. De exemplu, am avut ultima ședință acum, chiar am terminat acum 50 de minute cu două fetițe, grupă de, una are 6 ani, cealaltă are 7 anișori, cealaltă fetiță are 7 anișori și ne distrăm, râdem, dar am și jucat două partide, mamă, ce deștepte sunt, ce deștept sunt copiii în ziua de azi, ce simpatici sunt. Am și glumit, adică sunt niște emoticoane pe care le trimiți în astea online, iepuraș, țestoasă și așa mai departe. E foarte șmecher, foarte tare. În fine, dar mi-am dat seama, am avut o revelație acum că eu de fapt devin senpai de șah, adică bă, m-am strict, dur și vreau mereu chestii. Dar în primul rând eu fac un lucru foarte greșit. În primul rând, greșesc că mă stresez prea mult, că sunt prea haotic și mă hazardez prea mult și că depun prea mult efort. Și ascultă-mă până la capăt, de ce e un lucru rău ca și antrenor. Pentru că automat dacă tu depui efort 80% sau 90%, elevul trebuie să depună 10% sau 20%. Și este un lucru rău. Mai ales dacă nu lași responsabilitate pe elev, fie că e vorba de copil. Bine, acum la 6 ani, la 7 ani nu prea am pretenții așa de mari, că nici nu prea le dau teme unora. Ar trebui să dau teme, ar trebui să dau mai multe teme și să fiu să-i responsabilizez mai mult, să-i disciplinez mai mult și să-i fac să comunice, efectiv, să vorbesc cu ei, pentru că eu am o problemă, mi-e greu să trag de om. Mi-e greu să trag de om când văd că fie că e copil sau adult sau adolescent, mi-e greu să scot cuvinte din gura lui sau a ei, fetiță, băiețel sau băiat, fată sau bărbat, femeie. Când văd că cineva nu vrea să interacționeze, parcă subminez eu, interacționez eu mai mult. Văd. Și încerc să pun întrebări care să-i fac să interacționeze și fac glume, dar unii nu recepționează, unii nu simt glumele, nu au simțul umorului. Unii sunt serioși. Este greu, este foarte greu lucru cu oamenii și de asta mi-am dat seama, acum înțeleg fostul meu antrenor de la sală din Târgoviște, de la Ager, uh, Senpai, domnul Senpai și mi-aduc aminte și știu și înțeleg, dar nu înțelegeam când ești discipol, când ești ucideshi, când ești elev sau cursant, nu înțelegi printre ce trece profesorul sau instructorul sau antrenorul sau senpai sau sensei, nu înțelegi. Dar când devii instructor, când devii profesor, când devii antrenor, începi să înțelegi. Începi să înțelegi că, bă, că este greu, este altceva, este și frumos, e tare, dar este dificil. Este dificil că trebuie ca să fii un antrenor bun, ca să fii un profesor bun, ca să fii un antrenor bun de șah sau și în orice alt domeniu să fii un profesor bun, necesită muncă și efort și necesită experiență și necesită, mai mult decât atât, necesită și cooperare din partea celor, necesită și convingere, putere de convingere să transmit ideile mele, să conving oamenii, să interacționeze cu mine, să coopereze, pentru că nu sunt doar eu, nu fac doar eu și nu pot să intru într-un seminar sau într-o ședință sau într-un curs singur, de unul singur, cu zero. Pot să fac asta, am făcut, dar nu are niciun efect, nu are nicio valoare. Deci vorbești cu un copilaj sau cu un om, trebuie să știi să te adaptezi, să te pliezi și asta e partea frumoasă, e partea magică, dar este și partea grea, partea dificilă uneori. Și, da. Pentru că fiecare dintre oameni toți sunt diferiți. În fine, am zis că astăzi vreau să fac un videoclip mai scurt de 10 minute, dar greșeala maximă că am vorbit primele 5 minute. Dar ideea e că trebuie să mă duc la antrenament și programul trebuie respectat. Deci e literă de lege. Este 5:00, aproape 5 seara.
și trebuie să termin de filmat până la 5 și 10, fără excepție, pentru că trebuie să și mănânc și la 5:23 am zis că ies din casă, într-un fel sau altul. Nu știu, ies cu laptopul din casă dacă nu termin de filmat. Hai, bun. Seria de partide pierdute, episodul numărul 51. Pentru cine nu mă cunoaște, eu mă numesc Venețanu Mihai, dacă n-am zis la început, hai să mai fac imagine mare, repede. Eu mă numesc Venețanu Mihai, sunt antrenor de șah și cresc canalul pe YouTube. Ajutați-mă să-l cresc în continuare dacă ești nou pe canal, cu un subscribe, nu o să regreți. De ce? O să vezi videoclipul ăsta, nu o să regrezi, o să fie videoclip de calitate, garantez. Și dacă nu se întâmplă chestia asta, dacă nu e pe placul tău, mai vezi și alte videoclipuri de la mine, unde chiar m-am dedicat și încerc să mă dedic în fiecare videoclip. Și dacă sunteți vechi pe canal, împărtășiți cu prietenii sau cu dușmanii, cu părinții, cu tovarășii și hai să creștem canalul și nu în ultimul rând și nu în ultimul gând, link în descriere mai jos cu provocare de 6 săptămâni cu mine ca și antrenor de șah, link mai jos în descriere dacă te interesează sau dacă vrei pur și simplu să dai click pe link și să-ți bagi datele acolo și după aia vezi un videoclip, un studiu de caz cu mine, cu cariera mea de șahist, cum am ajuns de la ELO 1400 la ELO 2100, dacă este ceva care te interesează, ceva care poate fi pe placul tău. Bun, gata, astea au fost toate anunțurile, să dăm bătaie, trecem mai departe. Mergem mai departe. La ce literă am ajuns soare? Cred că tot la ț. Scuzați, nu asta. Am făcut imaginea mică. Chess base așa. Eu eram cu negru aici. Și am jucat un Grunfeld. Potriva jucătorului emerit. Stan Andrei Mihaiță. Domnul Stan Andrei Mihaiță. Mi se pare că are și titlul de arena. Mi se pare că arena IME sau ceva de genul. În fine, oricum. Nu știu dacă, dacă a atins la clasic 2200, dar are valoare de candidat de maestru cel puțin. Hai să vedem. Am jucat un blitz, la blitzul de la ora 5 în București acum 3 ani, aproximativ mai mult. Ba da, 3 ani, că a fost în noiembrie și a fost în 2022. Și elo e aproape similar la blitz, ba chiar aveam elo mai mare, dar mi-a mai scăzut elo la blitz între timp. În fine, mi-a jucat D4, eu cal F6, el C4, pion la G6 ca să indic că vreau Indiana Regelui sau ceva, cal C3 ca să nu mă lase în Indiana Regelui sau să mă invite să joc D5, dacă juca cal F3, jucam nebun G7 și mă ajută mai mult, aici nu are 4 și pot să bat și la cal C3 tot dau D5, dar îmi place întotdeauna să includ tempo cu nebun G7 și cal F3, eu zic că este în favoarea negrului. Poate putea să fie și în favoarea albului, depinde cât de mult știe fiecare parte. D5, ceala de 5, calea la D5, varianta principală, aici acum am zis de nenumărate ori, albul are 1000 de variante, poți să joci și nebun F4 direct, cu turn C1, tot felul de combinații, nebun G7, poți să joci C3, cum v-am arătat și cu Miron Ionel, cum am jucat, poți să joci turn C1 și aici, poți să joci cal F3, poți să joci 1000 de lucruri, poți să joci ceala la D5, calea la D5 și calea la D5, dar mai la D5, E3, nu știu, tot felul de variante, 1000 de linii și combinații și intercombinații. Poți să joci ceea calia nebun de 2, poți să joci cal F3 și G3, poți să joci și G3. Și chiar a jucat Kasparov, da bine, era în Indiana Nimzovic. Era altă ordine de mutări. Kasparov i-a jucat lui Karpov, de exemplu, E6, cal C3, D5, cal F3 și Karpov mi se pare că i-a jucat nebune E7 sau ceva, G3, D la C4. Și mă rog, tot e aproximativ o structură de pion similară cu Grunfeld-ul, dar nu ai G6 pus, dar ideile sunt similare oricum. Unde joci, poate joci și nebun B4 și cal C6, C5, negru egalează foarte repede și foarte ușor. A, da, repede, vă zic, așa și-a luat bătaie, Magnus Carlsen era, de acolo a pornit partida, este partida Magnus Carlsen cu Hans Niemann. Hans Niemann, era Hans Niemann cu negru, așa l-a bătut cu negru pe Magnus Carlsen în partida celebră. În fine, hai să vedem blitzul de la ora 5, cum am jucat eu cu Stan Andrei Mihaiță și mi-am luat bătaie, cum am pierdut eu cu negru. Cel de 5, calea la D5 a jucat E4, varianta principală, calea la C3, B la C3, pion la C5, varianta principală, dar aici, în loc de nebun C4, cum am văzut în video trecut, împotriva lui Adrian Sechereș, maestru FIDE de top, peste 2350, la clasic mi-a jucat nebun C4, la clasic. Acum domnul Stan Andrei Mihaiță a ales la Blitz cal F3, cum joacă de obicei cal F3 și singura variantă care are sens cal F3, aici logică joc de nebun G7, că trebuie să scoți nebunul și are sens, e cea mai rațională mutare din arsenalul negrului. Aici turn B1,
Toată strategia albului este pur și simplu să scape de pe diagonala mare, dar asta a încercat și Karpov cu Kasparov. Kasparov a jucat exclusiv Grunfeldul și Kasparov obținea remiză exclusiv cu Grunfeldul și a neutralizat efectiv piesele albe ale lui Karpov. Dar, în fine, rocada mică, nu mai știu, în rocada mică trebuie să joci nebune 2 și aici am jucat calce 6, am deviat, efectiv, pentru că varianta principală e ceala de 4, ceala de 4, dama a 5 șah, nebun de 2, dama ia, nebun G5, nu? Sau rocada mică, nebun G4, parcă era așa, tureia la B7, calce 6 și la D5, de exemplu, dacă joci D5, era o linie pe aici după D5, nu mai știu ce trebuia jucat. Am uitat, parcă trebuia să bați și cal de 4 sau ceva, sau cal de 4. Cal de 4 direct n-ar trebui să meargă. Deci sigur bați, nebunia, nebunia și aici cal de 4, a? Și dacă bate pe E7, cred că poți să bați pe F3. Calea la F3 bate cu gheu și n-ar trebui să ai probleme cu negru aici, pentru că poți să joci și A5. Poate pare absurd pentru că pionii ăștia sunt periculoși, dar iar e și pe tempo și regele lui devine slab. De exemplu, ai variantă unde poți să joci probabil nebun f6, chiar dacă mi-arată portocaliu, s-ar putea să nu fie bună. Ideea e în felul următor, dar n-ai timp. Dacă era dama pe B2, aici și puteai să teleportezi cumva pe E5, cumva, dar bine, era mai bine să ai dama pe H4 și nebunul pe E5. Da, în fine. Deci nebun F6 nu e bună, probabil că trebuie să joci A5, este care pe care, D6, A4, dar pionul lui nu se duce nicăieri, pentru că am turele pe prima linie. Pionul lui nu se duce nicăieri, efectiv, adică A3. Pe poziția e chiar egală. Aici dama A3 și damă D6 înapoi. Sau la nebun G5. Oare nu pot să joc F6? F6 damă D5 are. H6 mai bună. Un H4, G5. Cum se apără aici? Cum își apără și nebunul și tura? Cred că dă nebunul. Da, e greșit. E greșit, sunt greșite câmpurile astea cu verde ce arată el. În fine, vedeți cât de complicată poate să devină poziția. În fine, hai, și cât de mult pot să mă complic eu într-un videoclip cu analiză. Deci eu am jucat Calci 6 că nu voiam să intru în variantele astea foarte, foarte complicate, mai ales la Blitz, unde, mă rog, aici poți să joci, nebun G4 e cea mai bună, dar poți să încerci să-l păcălești pe adversar, dar să nu te păcălești pe tine, trebuie să ai mare grijă. Poți să joci B6 și să încerci să nu dai pionul, să încerci, nu știu, dar nu, nici nu știu, turn C1, da, nu știu, joacă și nebune 3. Aici negru are pion în plus, apropo, și ai doi pioni liberi. Dar problema e cu piesele active, că nu reușești să-ți dezvolți piesele în timp util. Și tura lui intră, adică la nebun B7, bine, nu intră aici, că trebuie să-și apere pionul. Joacă și el, ce joacă? T5? Ce joacă aici? Ce joacă mai? În fine, hai, uitați așa, așa fac videoclipuri foarte, foarte lungi. În fine, deci după Nebun B7 are mutări aici, poate D5, poate D5 după aia atunci C7, etc. Nu știu, poziția e egală, cică, habar n-am. La un moment dat joci poți să joci și Nebun G5, să te duci pe contraatac. Știu că sunt multe linii de genul ăsta. Foarte sharp, foarte, foarte, foarte sharp. În fine, hai să vedem cum i-am luat bătaie repede. Cal C6 mi-am dezvoltat calul, D5, logic. Și aici poți să joci nebunia la C3, nebun D2, să bați, să bată, să joci cal la 5, să încerci să ții de pion. Dar nu-mi plac liniile astea și nici lui Peter Zwittler nu-i plac și am zis să respect cuvântul pentru că are un H4 aici foarte periculos. Foarte, foarte periculos. Dacă joci H5 să încerci să-l oprești. Da, mă, H6 și cal G5 și ești complet pierdut. Cal G5 și ești complet pierdut, nu ai F6 care dama aia la G6 și dacă nu ai F6 cum oprești cal G5, nu ai, efectiv nu mai ai ce să mai joci, White is clearly winning, scrie jos și dacă nu joci asta și joci nebun G4, presupun că tot poate să încerce un H5 și extrem de periculos, la asta bate, presupun șah sau ceva asta și joc și cal G5 sau cal E5. Vai de capul meu, ce variante extrem de complicate. Deci nu vrei să intri în așa ceva. Deci am jucat simplist. Deci nu vrei să iei pionul. Nu vrei să iei pionul pe C3 și să ții de el. Cale 5, am bătut.
C4 a ținut de pion, dar și asta e foarte complicată pentru că îi dai centru și E6, rocada mică B6, măcar am ținut de pion și am complicat un pic jocul. Da, mă, C2, F5. Eu am mai jucat blitzuri cu Stan Andrei Mihăiță și am jucat și i-am mai jucat Grunfeldul, deci știam la ce să mă aștept. Și tura aia la F5 aici și obținusem o poziție foarte bună. Mi-am amintesc că puteai să sacrifici calitatea și în continuare, mamă, ce poziție, vedeți? Atac. Băi, și aveam o poziție foarte bună aici. Nebunia la F5, recuperez calitatea, dar nu cum vrea el. C4 i-am dat întâi și la un moment dat a sacrificat dama. Aici tura aia la B2 incredibil a jucat așa ceva. Că a zis că nu pot să iau tura. El îi atârnă și tura și nu eu iau. Că mi-a nebunul. Mamă, ce poziție, asta trebuia să o analizez mai mult. Hai că trebuie să plec la antrenament, pare rău. Lemur H2 șah, regia la H2 am luat dama, dar poziția este extrem de complicată. Am jucat exact următoarele mutări, nebun de 3, turn E1, dama E4, centralizare înapoi, turn de 2 și am luat pionul periculos, potențial, turn de la D1, dar aici pe undeva, dama A5 e ok, turn C1, am luat și următorul pion nebun de 4, dar nu-mi place să-i permit nebunul pe D4. Deci probabil că nu trebuia să joc deloc așa. Aici, da, dama A5 avea o logică, să împing pionii. Și nu știu de ce nu am împins pionii aici, scuze. Pe atunci, eu nu știu de ce nu împing pionii. Nebun de 4 dacă încerci, B4 probabil sau ceva. Sau nu cred că B4, dar în fine, mă duc cu pionii peste tine. Și mai ales că e blitz. Nu trebuia să mă duc să ciugul pionii. Și aici am jucat rege F8, greșeală. Trebuia să joc rege F7 ca să mă duc pe alb, nu pe negru, pe scurt. Tura e 5, dama A3, se dubla. Deci asta nu-mi place că l-am lăsat să se deblocheze cu nebunul și după aia cu turele. Am subestimat complet atacul lui. Deci mai bine să te cu dama pe D5, efectiv, și aș da și un pion, sincer. Aș da și pionul pe A7, sincer. Și aș împinge C3. Efectiv, aș juca C3 și C2. Sau aș împinge C3 direct. Dar nu merge C3 direct. Care e problema? C3 direct. Care e faza? Da, deci eu nu știu de ce n-am jucat C3 direct. Uh, da. De ce m-ai fi speriat eu? Ghosts. Foarte multe ghosts aici. Nu știu. Habar n-am. Nebun C1. Da. Nu-mi pasă. Efectiv C2. Și dai un șah. Rege F7. Tura aici. Da, e foarte bine să împingi pionul. Și acum, ok. Nu am putut să-l previn să intre cu turele. Dar nu trebuie să las să intre cu cealaltă tură. Și joc și un damă de 6, de exemplu. Nebun B2 sau ceva. Sau nebun... Wow, nebun F4. Interesantă. Nu mai are nimic aici. Pur și simplu împing pionii, mai ales la blitz. În fine, hai să vedem. Gata, mi-a expirat timpul. Turce 1, dama ia la A2. Hai să vedem cum am pierdut. Rege F8, cam damă totuși. Am damă și 2 pioni în plus. Incredibil. Dar se activează cu o tură. Damă B3. Turce la E1. Dama A3. Șah. Rege F7. Da, și aici deja e foarte complicat. The position is equal. De la avantaj complet la negru, poziția e egală. Deci timpul pe care l-am pierdut eu să ciugul un pion, să ciugulesc un pion, în loc să împing pionul meu sau să dau... Asta mi se pare cea mai promițătoare variantă, apropo. Deci, dintre toate, asta, să dau pionul și după aia să joc C3. Și dacă joacă, pentru că nu mai are stabilitate. Aici, dacă ia pionul, e complet pierdut. De exemplu, șah, rege, aici, sau unde s-o duce, cu tura în spatele pionului, nu-mi pasă, C2, de exemplu, tura se duce undeva, dă un șah, nu știu. Foarte complicată poziția, rege F6, nu văd ce ar putea merge greșit aici. Habar n-am, deci cu pionie, cu așa nebun, așa pion, așa damă, dau eu pionul, nu că dă el pionul, dau eu pionul, după aia îl iau pe ăsta, îl împing pe ăsta, nu știu cum oprește pionii, sincer. În fine, hai să vedem cum am greșit. Deci rege F8 l-a lăsat să se dubleze cu turele, l-a lăsat să pună nebunul pe D4, nu trebuia nici în 1000 de ani să se întâmple așa ceva și cumva tot n-am dat drumul la contrajocul meu. Și mie mi se pare complet absurd câți tempi am pierdut. Deci măcar aici nu-mi dau seama, poate trebuie să mă retrag cu nebunul. Hmm, habar n-am. Nu știu, B5, habar n-am, B5. Importantă ideea. Rege F7, turne 5, habar n-am. Aici damă de 2, mai sugerează engine dar dama A3 parcă o analizase.
Black is better, cel la E1, nu știu ce. Și cred că C3, nu? Și nu mai are niciun șah. Efectiv, nu mai are niciun șah. Dama stă bine pe A3, C3, îți atacă nebunul de exemplu, C2, papa, la somnic. În fine, deci asta trebuia văzută configurația, că dama pe A3 ține E7-le, F8-ul, dama trebuie să stea pe o culoare neagră și punctul cheie și joc asta cu C3, amenință și C3. Rege F8 am jucat, tură la E5, dama B3, turce la E1, dama A3 am găsit până la urmă, dar m-am fățit cu dama prea mult, am pierdut o mutare, am pierdut două mutări că am luat pionul și a doua mutare că am jucat dama B3 aiurea, turn la E8 șah, și aici a găsit turn H8. Foarte tare a jucat, dar turna 8 câștiga mult mai bine. Aparent, cred. Că gen... Sau nu știu, nu mai știu ce câștiga, ce trebuia jucat aici. Habar n-am. Turn E6. Turn E6, asta. Și turn F6 și... Da, m-am bucurat când am văzut chestia asta la Blitz. În fine, era Blitz. Blitzul e Blitz, nu se supraanalizează. Turn H8. B5 am jucat. Capitulare, turn H7, rege G8, turn B7 mă dă mat pe E8, deci am jucat rege F8 ca să mă apăr pentru că nu mai am apărare efectiv, adică dacă joc cu dama înapoi, ok, o să joace pur și simplu asta presupun și asta sau ceva, habar n-am, o poate să joace și damă, bine, asta nu e bună pentru că dau dama și aici eu o să câștig. În fine. A jucat după rege F8, nebun G7 șah, rege G8, turn E8, foarte exact. Deci rege F8 poate e greșită complet, trebuia să joc damă F8. Dar mi-a plăcut să dau pionul și nu e bine să dai, nu e bine să iei pionul. Pentru că acum negru câștigă cu damă F4, lol. Ok, deci aici trebuie să joace ceva de genul ăsta. De asta mi-era frică. Efectiv, de asta mi-era frică. Hai, mi-era frică să dorm singurică. Amenință asta, amenință asta. Deci, în primul rând, cum oprești tură G7 șah? Cum poți tu să oprești tură G7 șah? Întrebare. Și să nu te duci pe H8. Șah? Nu pot să iau nebunul. Că mă face mat. Cu oricare din tură. Mă face mat. Incredibil. Și atunci dacă joc, de exemplu, pot să încerc să dau dama pe tură. Wow, la asta nu m-am gândit. Și după aia să joc B4. Incredibil. Și se mai joacă aici, dar nu mai ai ce să mai joci. Nu mai ai ce să mai joci cu negru. Bate, C3, pune o tură în spate, tura aici, blocadă, se duce blocada, e GG. În fine, hai să vedem cum am pierdut rege F8, nebun G7 și a reușit să intre și cu a treia piesă și n-a găsit matul, incredibil, n-a găsit matul pe loc, dar mă rog, era blitz, orice se poate întâmpla la blitz, nebun F8 și mi-a luat dama și am cedat, pentru că după rege, da bine, e mat la următoarea. Nu mi-a dama cu mat, a găsit un mat și mai frumos, spectaculos. Și cam atâta partida, nu, n-am salvat analiza, no, nu merge să dau înapoi? Mamă, wow, n-am salvat analiza. Am apăsat pe nu din greșeală. Asta este. Asta este, trecem mai departe, îmi pare rău, dezamăgit complet și 17 și am și încălcat programul și am înregistrat și 23 de minute. Gata, acum plec de acasă, am zis la 23 de minute, la și 23 de minute că ies, n-am mâncat nimic decât fructe azi, urați-mi succes, urați-mi noroc la antrenament, la MMA. Deci am pierdut și partida de șah, dar mi-a trecut pentru că a fost acum 3 ani de zile în 2022 și a fost la un blitz, nimănui nu-i pasă. Oricum a fost o partidă de luptă și am mare stimă față de toți jucătorii cu care joc și n-am nicio ură. Oricum ei m-au bătut, nu i-am bătut eu și a trecut și o să înțelegem, o să revizuim niște lecții acum pe ultimul minuțel. Deci, cum să joci și ce să eviți ca să nu pierzi, mai ales la blitz. La blitz trebuie să muți repede, contează mai mult timpul și rapiditatea decât calitatea mutărilor într-un fel. Contează și calitatea mutărilor, dar contează ce decizii iei. Ține minte ce decizii iei și cât de repede le iei. Deci viteza deciziilor și ce decizii iei. Da? Deci poți să-ți tragi de partidă lung, chiar dacă stai mai rău, dar să nu fii pierdut, să nu o dai de gard și să o câștigi. Deci la Blitz, ca să câștigi la Blitz, trebuie să te miști repede, să joci repede și să te miști bine. Și să-l păcălești pe adversar. Ați observat că partidele astea de Grunfeld
și de partida de ieri cu Sechereș a fost de păcălire. Păcălire cu păcălire cu păcălire la păcălire și la păcălire. Ăsta e șahul. Da? Și partidele de blitz. Partidele de blitz e o păcălire accelerată. Da? E o păcălire foarte intensă. Deci o luptă. Șahul, partida de șah, este o luptă, o păcălire, o păcăleală, da? Cum îl păcălești tu pe adversar și cum te păcălești adversarul pe tine și tot așa. Mutare de mutare și idee de idee, plan de plan, strategie de strategie și așa mai departe. Până când numai unul poate să câștige. Unul cedează, bate, cedează, ca la MMA și unul câștigă. Este un victor. Mamă, când mă... Bă, dar ce-mi place să fac videoclipuri, ce-mi place să povestesc, ce-mi place să vorbesc, băi, băiatule. Când intră flow, așa, când intră freestyle-ul, ca la rap. Gata, ești 20. Vă mulțumesc de vizionare, vă mulțumesc de cea mai importantă resursă a voastră, atenția și timpul și efortul. Dacă v-a plăcut și sunteți noi pe canal, subscribe mai jos. Îmi fac datoria să zic, chiar dacă am mai zis odată. Dacă iarăși v-a plăcut și sunteți vechi pe canal, dați o distribuire, dați un share, ajutați-mă să cresc canalul, vă rog frumos și în afară de asta, în afară de canal, dacă vreți antrenamente și dacă vreți să aveți un antrenor de șah, găsiți link în descriere mai jos, 6 săptămâni cu mine ca și antrenor și găsiți și un video studiu de caz numărul 2 cu mine și cu cariera mea de șahist, cum am ajuns de la el 1400 la 2100 la șah clasic, în 8 ani de zile, gata, trebuie să închei videoclipul, ne vedem mâine cu videoclipul zilnic, sper că v-a plăcut, deci sper că ați reținut și toate lecțiile pentru Blitz, cum să câștigați la Blitz, se aplică și pentru Blitz online, deci aplicați, încercați, acum după ce ați văzut videoclipul, jucați online și trebuie neapărat să aveți un plus 30 la rating. Imediat. Aplicați ce v-am zis, neapărat, măcar o victorie, o victorie, cu o victorie, cu o victorie și dați-mi un comentariu mai jos dacă v-am ajutat să faceți plus 30 la rating. Hai, ne vedem! Salut! Ciao!